Uite, vă spun să-i când m-am născut. În 23, luna noiembrie, ziua 20. Așa. În armată, când m-a luat pe 20 mai 1944. Atunci, în 44, am făcut instrucția aia de 3 luni, pe aia ne-a pornit pe front. Pe front am fost aici, în partea Ardealului, la nemți. N-am fost în Rusia aici. Aici, la nemți, am mers pe front pe acolo până în noiembrie. În noiembrie am căzut prizonier la nemți. Acolo mi-a luat nemții, ne-a dus în Germania acolo și am mai venit acasă în 48. Ziua noiembrie 9. Pe 9 noiembrie am stat și eu acasă. În 44 până în 48. Și am venit. Nu eram căsătorit atunci. Am căsătorit când am venit și eu acasă. Asta până aici. Vreți să mă spui mai... Tot ce știți dumneavoastră despre război, ce ați pățit prin război, l-ați cunoscut pe mareșal, pe rege l-ați cunoscut? Rege atunci era Mihaela. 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 Și ăsta, la armată, comandant era armatii Antonescu. Atunci era. Antonescu, Antonescu, nu mai țin minte. Da. Și da, era Antonescu și rege era Mihai. Astea știu, astea. Străini. Atunci am venit în război, m-am căsătorit și eu încoace am mers treaba vorba, cu colectivul, cu ăstea, până am ajuns la Ania și uite. Și ce ne puteți dumneavoastră povesti din război? Ce ați pățit prin război? Pe unde ați fost? Ce ați făcut și în lagăr? Ce să vă spui? Cel mai mare atac care l-am dat în război la Oarba de Mureș. Ce județul și fost, nu știu, dar localitatea asta vă spui, Oarba de Mureș. Acolo am dat cel mai mare. Atunci de dimineața, de la ora 5 până la ora 12 jumate, atac. Când noi atacam pe ei, când ei pe noi, uite așa, ca război. Și de atunci am mai dat alte atacuri, dar nu așa mare ca ala. Mai scurt, mai... Până pe 20, nu știu când, noiembrie, am căzut prizonier la ei. Acolo ne-a dus în Germania, Austria ne-a dus în Germania. Acolo am lucrat anii toți. În 48, în 47 am scăpat, s-a făcut pace atunci. Am scăpat de la ei și ne-au luat americanii. Și americanii am stat un an de zile. 48 la anul ăla, 48. Am stat de pe 6 mai până pe 20 octombrie. Pe 20 octombrie ne-a trimis în țară, pe toți, la unități, noapte, după unde era. Și atunci am venit acasă, am și eu la părinții mei, m-am căsătorit, m-am dus al 2 an, în 49 atunci, am terminat armata, că nu terminat. 4 ani de zile ca stătuse în vagon. Și am mai făcut un an de zile de armată, păi am venit și eu acasă. Aia. Ăstea până aici. Dacă mai mă întrebați ceva... Păi ce puteți să spuneți dumneavoastră din război? Păi din lagăr, cu amănunte, așa ce... Nu, ce să vă spun, domnule, nu era o fericire. Era timp mare, mureai de foame. Asta era mare. Mureai de foame. Ei îți da să mănânci, da. Și îți dai, nu dau de viață. Să e om, ca lumea. Băi, americanii când ne-au luat, ăștia nu ne-au mai închis. Ca aia, Tunestăiești, Santinelă, ăștia ne-au lăsat liberi, într-o unitate militară acolo, a lor. Nu erau a nemților pusă, dar acolo ne-a băgat pe noi, în unitatea aia militară. Și acolo aia nu, spusă,
alimentat de la o mâncare de la ei, de la armată. Hrană rece, ei nu mânca hrană caldă ca la noi. Avea hrană rece la ei. Și o lună de zile ne-a alimentat ei, acolo cu hrană rece. O lună de zile au plecat și în Japonia. Acolo nu știu ce se întâmplase cu aia, cu războiul, pe acolo au plecat. Și după ce au plecat ei, acolo la ei, în armata, era un locotenent american, ăsta era jumate român și jumate american. Tasul lui fusese pe la noi, pe la sondile astea, atunci, de mult, și s-a însurat cu o româncă, dar nu și l-a făcut pe el. 6 ani de zile, copilul ăsta, locotenentul, trăise acolo cu taxa, cu măța. Știa românește ca românii noștri. Și el venea acolo la noi, la români. Sta cu noi de vorbă și când nu mai știa el ce ceva, mă, cum trebuie să-ți răspunzi? Că nu știu să-ți răspund. Dar așa înțelegea ce îi spuneai, știi? Și atât, domnule, am stat tot anul acolo. Așa. Și asta. Uite, astea de veteran de război, ce le-am aici. Ce să veniți să le... O să le iau și pe Neastănică, să le filmăm și pe alea, că dumneavoastră sunteți printre puținii veterani de război care mai sunt în România, la ora actuală. Câți ați zis că mai sunt acum în județul Olt? 50. Mi-a spus și mie, Țimiu, că noi, ca veterani de război, plătim o cotizație de 250 de lei pe an. Și eu l-am trimis pe el, că eu nu pot să mai merg, să mai... Ia-mă aici, am la catedrală, acolo e sucursala asta noastră, de veteran de război. S-a plătit și i-a spus la capitan sau colonel și o fi, i-a zis, bă, uite, aici în județul atât, mai sunt 50 de veterani de război, au murit să... E un timp mult dat. Familia dumneavoastră, când ați plecat în război, nu erați căsătorit. Dar nu eram căsătorit. Dar familia, cum a primit, părinții dumneavoastră, frații dumneavoastră, cum a primit vestea asta că plecați pe front? Când a primit vestea că m-a luat în armată. Și în armată, acolo, când am căzut prizonier la nemți, a primit vestea aici la primărie că ne-a dat dispăruți. Nu numai pe mine, mai mulți care fusese mai. Ne-a dat dispăruți. Și dispăruți am stat până când am venit înapoi la acolo. Deci familia n-a mai știut nimic de dumneavoastră? Nimic n-am mai știut. De unde să mai știu? N-am mai știut nimic. Ce sfaturi puteți să dați elevilor, sfaturi, elevilor care merg acum la școală? Păi ce am sfaturi să le dau? Învățați-mă în asta. Ce să le dau? Că eu nu mai cunosc pe vieții copii. Și eu dacă eu nu pot să mai ies afară, nici până în soția acolo, nu mai mă lasă astea, pișoarele. Dar tinerii, generația noastră de astăzi, ce învățați așa ca un om care a trecut prin multe greutăți? Care a pătimit multe. Ce sfaturi le puteți da dumneavoastră? Ce să le mai pui? Că văd că tineretul ăsta nu se mai ceva. Nu se mai duce. Nu se mai face armată și n-ai ce să-i spui. În armată, domnule, când te duceai acolo, păi te educau ăia, domnule, uite așa, uite așa. Acum, dacă nu să dea piși pe stradă. Ia uite-mă, nu știu înțeleg. Neastănică, Da. le filmăm și pe alea după aia, le găsești mata, nu, mai un pic, să terminăm de filmat. Da, hai.
Ce vreau să vă mai întreb? Școala dumneavoastră ați terminat-o, ați făcut-o înainte de armată, școala primară, da? Da. Și după aceea? 4 clase am făcut. Nu m-a lăsat tata să învăț 7 clase, că a zis că ce ăsta el 7 clase, 4 să ajunge. Ce, o să te faci copă? Așa mi-a zis. O să te faci aici, la muncă. Nu m-a lăsat, că atunci, dacă aveai 7 clase, te puteai duce. În armată era așa atunci tot. Te duceai la școala de ofițeri. Da? Dacă nu aveai 7 clase, nu te primea. Cu 4 nu te primea. Și de-aia spun că eu am vrut atunci să mă duc. Și ăstea pe aici, băieții ăștia mei, care i-am leat cu ei, toți s-au dus la școala de sub ofițeri. Că atunci te primeai, făceai școala aia, pe aia la război în Rusia. Așa era atunci, timpul. Și eu n-am vrut să iei. N-am făcut 7 clase. Și nici la școală nu m-am dus, că nu mă primea. Nu primea. Păi de ce, tata a fost chiar bun? Nu, că a fost chiar bun. N-aveam 7 clase. Păi și după război n-ați mai făcut nicio școală, nimic? N-am făcut decât după ce s-a făcut colectivul, încoace, mulți ani am stat la colectiv. Colectivul în 62 s-a colectivizat. 59, 60, 62, 62 s-a 62 colectivizat, da. toată țara în 62. Asta știu. Bă, câțiva ani, cât o fi trecut, nu știu. M-am dus la Calea Ferată. M-am angajat la Calea Ferată. Am făcut 23 de ani de zile la Calea Ferată. După 23 de ani am ieșit și eu la pensie. Am ieșit cu 5 ani mai înainte. Să putea ieși atunci. 5 ani înainte de 62, ca 62 trebuia să, la 62 trebuia să ieși. Și am ieșit cu 5 ani mai înainte, păcat de boală. Păcat de boală am ieșit. Aveam piciorul ăsta aici operat de varite. Și cu piciorul ăsta mai aveam congestie pulmonară, am ieșit la pensie. Și de atunci, din 80 până în prezent, și eu pensionar. Pe 20 octombrie 1980 am ieșit la pensie. Și uite, până în prezent. Acum sunt pe 90 de ani. Pe 20 noiembrie acum, împlinesc 90 și pe 91, dacă mai vrea Dumnezeu. Văd că se scrutează din viața. Nea Stănică, ce vreau să vă mai întreb. Mă O întreb. boală dobândită, acolo în lagăr, știu eu, colegi de-ai dumneavoastră de armată, care erau în lagăr, boli, ceva, ce ați văzut acolo, ce... Explicați-mi și mie, că nu știu. Păi ce vreți să vă explic? Anume ce? Ce s-a întâmplat, ce ați văzut dumneavoastră acolo, indiferent ce ce... domnule acolo? Ne scotea la muncă. Ne scotea la muncă. La Calea Ferată. Atunci am 45. Da, în 45. Când ne-a dus acolo în Austria, ne scotea la muncă, la Calea Ferată. Lucram acolo, în Viena, capitala Austriei acolo. Am lucrat ianuarie tot acolo la Calea Ferată, după aia ne-a băgat în oraș. Austria acum. Acolo veneau ăștia, americanii, pe fiecare săptămână și bombarda. Și ne-a băgat în oraș acolo, ca să scoatem și la aia săracii. Ăștia, ce aveați el în casă acolo. Paturi, salteau ăștia, casei dărâmate, zic, pe bombardament. Ne duceam acolo, la oameni să le scoteam și lor plapuma, patul ăsta, ce era. Toată iarna acolo, până pe 5 aprilie am stat acolo. Deci s-a făcuse vară, e aprilie. Mai, pe cu papa. Am pe aici cu multe.
Atunci am 44, în luna decembrie, mi-am dus la o pădure, am tăiat niște lemne acolo. O lună de zile. Mergeai 10 km dimineața până la pădure, acolo de la lagăr, de unde eram noi. Seara venea el înapoi 10, pe jos. Și o lună de zile am mâncat la pădure. Asta e. Dar v-a fost dor de familie. Țineați. Mai mă întrebați că mine, cum să nu-mi fie dor și mie de familie? De frate, am doi frați. Unul a murit acum, unul trăiește, la Timișoara. Părinții, frații, și-o și zis și acasă și gândit. Aflați-vă, părinții, că sunt prizonieri. De unde s-a aflat? Atunci când ne-a luat în Zoia, când ne-a luat prizonieri, ne-a atacat aia nemții. Și un locoten, sau locoten, nu știu ce, la Răniciu. La Răniciu, uite aici, la piciorul ăsta. I-a tăiat știrea, carnea asta aici, la picior. S-a băitat acolo niște până la un om acolo. Și aveam un soldat, de un ghen. Era mai mare ca mine, mă 3-4 ani. Ăsta era comandantul, locotenentul ăsta, era comandantul ăia, omul ăsta. Ăsta mă vede pe mine și zice, bă, Tucane, ce mă nea? Hai, ăla de să baită acolo, e floretul meu. Hai să luăm de acolo, să-l aducem aici, la Sosea. Acolo la Sosea venea căruță militară, de asta. Îi puneam căruță, îi ducea la mașini, îi încărca în mașini, îi ducea la spital. Asta ne-am dus acolo, am luat eu de-o mână, ăla de-o mână, târist, săracul. Am dus la căruță, la căruță, l-a dus. De acolo, din Ardeal, de Pumnerea, astăzi la spital aici, la liceul Radu Greceanu, în Slatina. Da. Da, aceea mai băga pe ăștia rănicii care nu erau rău așa și ăsta acolo cu fratele meu la micul la liceu. Aude, bă, frate, copiii alea de când e lui frate meu. Bă, Tucane, ăla chema la el, mă, de unde ești? Păi, de la Sârbii, mă, ăla, că ești frate. Mă, tu mai ai frate, mă, de unde? Păi, unde sunt? Unul e pe front, unul e la școală mecanică, tot acolo în stat. Bă, să-i spui la părinții tăi că ăla care e pe front, la nemții, prizonier. Și părinții mei atunci a aflat de la ăla, că i-a spus ăla lui frate meu că m-a luat nemții prizonier și frate meu le-a spus la părinții mei, în tafă și măcile, uite ce mi-a spus. Locotenentul cu tare, uite așa, uite, auzi, nenea, la nemții prizonieri. Atunci a aflat părinții mei că m-a luat nemții. Mai înainte venise aici, la primărie, că m-a dat dispărut. Aia, până aici. Dacă mai mă întrebați ceva... Păi ce puteți dumneavoastră să-mi spuneți? Că păi de ăștia până aici vă spun să-i totul. Ce-am pățit. Păi și altceva, ce ne mai puteți spune? Păi de ce să mai spui altceva? Să zic că am fost cu doi băieți, unul de strici și unul în braț. Păi mai este cineva în Săp care e la fel... O fi, nu știu, nu-l cunosc. N-a fost cu dumneavoastră? N-a fost cu mine, știu. Ăștia a fost unitate cu mine, la 3 ori era. Noi. Ăștia amândoi. Și Lascu și Vasile. Vasile era din Braniște, Lascu era din Săpi. Da. Ăla zicea Lascu Ilie și eu spuneam că zicea Vasile Mare. Ăla au murit. Altceva până aici. Dacă mai mă întrebați ceva... Păi nu știu ce să vă întreb,
Stan, că nu știu, că nu am trăit clipele alea ca să de. A treilea am făcut și acum. Mă vedeți cum am ajuns. Nu poți să mergi. Ce să fac? Asta e viața. Dar din optași, mata, acolo, la unitatea OT, cât ai zis, mata? 3 volt. 3 dorobanți, așa e. La 3 dorobanți. Trei Din optași, dorobanți. ai fost cu cineva? Dom'le, n-am fost. Cu ăștia de acelea, dar îi cunosc pe ăștia, pe băieții ăștia. Era Vasile al Sârbeanu, era Lisandru Sârbeanu, era Florica la care e neam cu dumneavoastră, al lui Păun în Ploiu. Da, Era da. mulți ăștia, dar cu mine n-a fost niciun decât un băiat din Negreni a fost cu mine. A fost cu mine. Cu mine a venit acolo. Păi și Mișu Năstase. Hai? Mișu Năstase, n-a fost cu dumneavoastră. Nu, n-a fost. Nici unul. Era învățător. Era învățător, da, nici. Era mai mare ca. Era mai mare ca. Susăi, ăla, Florica lui Păun. Era mai mare și Florica ca mine cu un an. Era asta, Tica lui Ghișcan. Tica era mai mic ca mine. Păi și Tica a fost pe front? Citica n-a fost. N-a fost pe front. Florica era mai mic ca mine cu un an. Și Da, ăștia, în 45, atunci, 46 nu e mai dus pe front, că nu m-a avut cine, s-a făcut pace. Da. S-a făcut pace. Da. Tică n-a fost. Dar ăștia l-am fost. A fost ăsta, Oanică Cuțcrăm eu. Ieni, ăsta lui Apostol. Ăsta a fost mai mare ca mine. Ăsta a fost pe front. Și aia, până aici.